Hai, sus, sus acolo, sus acolo, sus, sus. Bă, lasă-l jos. Stai, mă. Jos, jos, Rocky. Hai, Rocky, hai, sus. Acolo, stai să Stai, văd. filmează când urcă. Sus, sus acolo, sus acolo, sus acolo. Sus, nu acolo, sus acolo, sus acolo, sus aici, aici. Așa, uite, așa, bravo. Așa, bravo. Vino aici. Sus, sus, sus acolo. Bine, bravo. Bravo, bravo. Sus acolo, sus aici, sus aici. Sus, sus, sus. Bravo. Bă, nu faci aia. Alexe, nu. Lasă-o așa, mă. Alexe, nu. Alexe, nu. Sus acolo. Sus acolo. Bă, Alexe, sus aici, sus aici. Stai, să vezi. Sus aici, sus aici. Sus acolo, să te văd. Sus aici, hai, sus aici, hai. Sus aici. Sus acolo, așa. Ai, da, dragul.